Pachebotul este uriaș, cu o lungime de aproape 300 de metri, măsoară cât 3 terenuri de fotbal. La bordul navei se află turiști din întreaga lume, care au parte de toate ingredientele unei vacanțe de vis. Nu lipsesc piscinele, săli de teatru și cinema, simulatoare de golf și curse de Formula 1, iar restaurantul se întinde pe 2 nivele și are o capacitate de 1400 de locuri. Well, I'm very interested to visit this afternoon. We are going to visit and we have a little show, typical dancing, and popular dancing. And we really are very excited about it, to see it and to visit a little bit, because we only have 4 hours to visit, so it's a bit short. To see if we can come back once, you know, for a few days. That's the goal of a cruise. It's the first cruise? No, it's the 4th. It's fine. It's very nice. It's very nice. Everything is fine. For guys, we paid 3,600 euros. I think to walk around the city, so in the taste your foods. La bordul pasagerului se află și 25 de angajați români dintr-un echipaj de aproape 1000 de membri. Oamenii spun că le este dor de casă, dar modul de viață pe care îl au aici compensează celelalte lipsuri. De aceeași părere este și Valentin, care speră ca în această vizită să aibă timp să pășească pe pământ românesc. Cum e viața pe mare? Diferită. Diferită. Cineva trebuie să încerce ca să poată să înțeleagă despre ce este vorba. E greu sau e ușor? Este greu, dar ne place. Nu pot să vă explic exact, trebuie încercat. E multă muncă sau de ce e greu? Este multă muncă, se muncește în fiecare zi, contract de 6 luni cel puțin în fiecare zi. Ana este și ea angajată a navei de croazieră și este din Italia. Tânăra spune că viața ei pe nava de pasageri este deosebită. Nu are timp să se plictisească, plus că beneficiile nu întârzie să apară. My life is quite nice. I'm working with passenger groups, I'm working with a lot of different nationalities. I have the chance to speak all languages and I have the chance to see places where I've never been before. I work hard, but I must say I'm satisfied because you can have the job give you a lot of satisfaction. Costul unei croaziere pe un astfel de vas pornește de la 800 de euro de persoană. Cei care au ales un tur complet al Europei au plătit 1000 de euro pentru un sejur de 13 zile. În general, este un itinerariu care atrage persoanele de vârstă puțin mai ridicată, pentru că presupune un număr destul de mare de zile. E un traseu de 13 zile, care se face în afara sezonului. Toate porturile de croazieră sunt excursii opționale. La noi, cele mai interesante excursii sunt cele care merg în București și vizitează obiectivele principale de acolo. Este și un tur al Constanței, este excursie care merge și în Delta și mai este un traseu care merge în Istria. Costa Deliziosa a ajuns la Constanța din Istanbul, iar următoarea oprire va fi la Odessa.